fine. Păi știu că e fain. Fain și să fiu un GoPro uman așa ca mine. Viață bună. Crispy. Crispy bacon. Unde și îl chema Chris Bacon. Crispy bacon. Te-ai prins? Păi râzi! Glumă de tomberon. Tu ești tomberon. I-am stat cu dreptul, stăteam bine, dar... Trebuie să-mi bag. Bă, că muri. Tu știi cum stai? Libertate pe el. Da, ai. Exact. Hai, iară. Da, vino încoa. Gândește dacă eu. Granddad booty.